Nu, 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 nu. Da, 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 da. Izabela? Nu, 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 nu. Nu, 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 nu. Cade fata. Cade fata. Izabela? Nu, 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 nu. Nu, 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 nu. Nu, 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 nu. Da, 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 da. Da. Da, da, da. Da. Da, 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 da. Da, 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 da. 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 Da, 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 da. Așa, dă-te jos, pune un picior în față. A, da. Nu, nu. Nu, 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 nu. Nu, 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 nu. Izabela? Nu, nu. Da? Uite. Na, cum te dai jos? Hai, tată. Hai jos. Coboară. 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 Coboară jos. Hai. Hai jos. Nu-i voie. Nu-i voie.